Salutare, băi, băieții, astăzi veni și una pește, ca așa am zis. Aseară am făcut o probă, am văzut cum merge la porumb dulce, la zbor, și am zis, mâine vin pregătit. Și azi sunt chitit pe ei, pe clen. Deja am luat unul, nu-i mare, gloanțele sunt pregătite. O să dau, și aseară tot aici am dat, o să dau un pic aici să văd ce și cum și după o să merg pe apă. O să merg așa frumos el pe apă. Și o să insist. Hai să vedem. Hai să vedem ce rezultate avem pe zi, pe lumină. Atât timp cât ai soare la dispoziție, în avantajul tău. Ce un las ăsta. Bă, ce sar nebuni ăștia pe ea. Nu știu care e faza, la plută parcă nu ai activitate așa intensă. Gata. Peștele l-am băgat la săculeț. Hai să încercăm iar. Ziceam că la plută nu... Na, nu mi se pare. Mai sar obleții, mai sare și un clean, dar parcă totuși nu e așa ca la zbor. Și oricum... La plută trebuie să fii mai atent după clean și după asta. Mi se pare la... Metoda asta mai ușor, poți să dai așa unde vrei tu, ca să zic așa. Bine, ca acum în crengi. Da, eu zic că e mai accesibil un pic. Că băbustă la suprafața apei, în principiu. Nu se duce chiar așa repede în jos. La plută trebuie să-i dai apă. Clar, ai șanse mai mari să agăți. Plin de albituri. Bobul e un pic mai mare decât viermișorul. Și atunci trebuie să vină o albitură ori bine hotărâtă, ori puțin mai măricică. Acum nu e mare, numai că bobul face mai voluminos. Stai mă, stai, gata, gata, că la tigaie te bag, gata. Gata. Am pus glonțul și hai. Încă unul. Oare să avem noi și în septembrie tot așa o vreme frumușică? Numai bună pentru pescuit? Ce l-am scăpat pe ăsta. Aici în seara am luat două bucăți bune, dar le-am dat drumul. Am zis, bă,
Acum nu veni să prind, veni să testez. Am luat două bucăți faine. Un pic. Nu-mi place când e așa, nu suport. Bag acum mai bine. Să fie acum așa băgat mai bine, că am șanse să-l pierd. Ala e pentru crab, pentru altceva la Dunăre. Aici... trebuie să te gândești la toate posibilitățile că-l pierzi. Ce trage nebunul și nu-l ia. Bă, ce trage, mă? Nu știu dacă se vede acum pe cameră firul. Cum pleacă. Acum e mai greu să prind unul, fiindcă am un bob destul de mare. Chiar mare. Cred că mai mult ca sigur o să schimb bobul. E prea mare. Și până îmi sare mie un clan mai mărișor. Atacuri sunt, dar nu-s hotărâți. Bobul fiind mare. Da, hai să schimbăm bobul. Numai așa să ai. Uite așa. Bobulez dintre ăsta micuț. Ia să vedem noi acum. Și am luat și o albitoră. La pe vezi când schimb bobulețul. Ia să vedem. Tot cu bobul ăsta mic. Cred că tot o albitoră s-ar putea să iau. A, am scăpat. Da, tot o albitură. Și încă una. Mamă, ce bune asta de mâncat. Doamne, n-are oase deloc. Bă, fata, unde te duci? Încă s-a dus și bobul. Tu aici, că te băgăm la tigăiță. Bă, de-ar avea borcanul ăsta, numai bobe intrase mici, ce e bine ar fi. Dar oare nu prinde o bucată ca aseară una așa mai la palmă? Nu știu de unde a apărut, dar o
scăpat. Trebuie să iau un clean de acolo. Ceva vine la ea. Bă, ce trebuie. Dar nu sunt hotărâți. Mă chinuie să dau acolo, că știu că acolo e cleanul. S-ar putea să trebuiască să ne mutăm.